ești? Unde ești? Vino încoace să mă vezi. Unde? Hai, vino. Te rog! Lăsați-o pe... Haide, hai. Hai că eu sunt fata ta preferată! Fratele meu era cât pe aceea, ați văzut? Oh my god, salut și bine v-ai regăsit la un nou video. Cât de repede se spunează asta? Da, acolo s-a spunat, nu? Unde ești? Wow, dar ce repede zboară asta! Știam eu că... Hai, vii după mine. Vii. Nu vii. Haide, vii. Păi! Vino! Vii. Știam eu că vine. Acum. Ok, data trecută am rămas cu 2 săbi pentru că am supraviețuit foarte mult și da. Unde ești? Că nu mai vreau aceste 2 săbi. Le bat pe tine, vino încoace. Facem trecere? Stai așa, stai, mă duc să beau apă. Stai așa că vreau să-l prind pe ăsta și după aia mă duc. Stai, așa. Gata, am venit. Ok, acum noi o să ne ducem să ne luăm alte arme. Stai. Nu mi-am amintesc deloc. O să-mi iau și armura asta, habar n-am la ce mă ajută, dar vreau să vedem cum arătăm cu toate armurile. Rămânem așa sau așa? Oh, așa? Nu prea. Nu. Da, mai degrabă așa. Să ne luăm o dintre asta să vedem ce face. O să nu facem nimic. Băi! Viața mă obligă să iau prostii. Unde ești? Mamă, dar ce creepy era fața. Au. Te pâr lui mama! Dar nu sunt la mama. Te pâr lui bunica. Te pârlesc. Uite, te pârlesc. Asta nu e pușcă! Mamă, ce m-am speriat. Era să fac pe mine. Deci asta nu era pușcă, frate. Am uitat. Te pârlesc. Stai să mă duc să o pârlesc acum, serios. Mă duc să o pârlesc. Rău de tot. Auci. Bă. Ok. Ce să-mi iau eu? O pușcă. Da. Ca să o pârlesc. Ok. Trag în ea. Stai, trebuie să trag bine. Bine. Băi! N-am tras bine. De data asta o să-mi iau sabie, că sabia ține mai mult. Ok. Ești creepy, să știți. Bine, acum să-mi iau balonașul cu inimioară sau fără inimioară? Ai, băi! Și-mi iau un unicorn sau să nu-mi iau un unicorn? Eu zic să-mi iau un cover. Ok. Și ce unic o să-mi iau? Roz, mu sau albastru? Eu zic că... Prima oară o să luăm pe ăsta albastru de băieți. Ca la Frozen. Și ce face ăsta?
Băi! Hai, vină încoace. Tu te crezi tare, tu te crezi tare, nu ești deloc tare. Ia vine după mine, mă rog. Stai. Hai, vii? Băia, vine după mine. Cântați muzica aceea de Coffee Dance. Iarăși muzica asta! Stați așa. Ok, gata, am oprit, era ceasul. Ok, m-am dus sus de tot la înălțime. Unde ești, fată? Și să cântați muzica aceea, Coffee Dance. Unde ești? E la etaj! Că îi se vede o lumină roșie atunci când este undeva. Bă, asta e la etaj. Unde ești? Uite-i, frate. Ați văzut o fată care... uite, tu, ai văzut o fată asta? Creepy? Ok, eu n-am văzut-o pe nic... Bă! Eu vreau să fiu subțirică, cum am zis. Unde-i, frate? Acolo jos. Hai, cântați muzica! Bă. Ok, după ce i-a căzut, cred că mai cânt o dată, că n-a ieșit bine. Unde ești? Mă, dar ce repede zboară asta. A ieșit bine. Și ce? Hai să facem o șmecherie. Unde ești, fată? O să facem o șmecherie. Stai așa. Stați un pic. Unde ești? Hai, vino aici. Vino. Să știi că n-alegi mai repede. Nu! Vino aici. Băi, tu te crezi șmecherie? Băi! Asta m-a făcut măr. Ok, pentru mai multe episoade apăsați butonul de like, ziceți un comentariu ce veți voi și ne vedem data viitoare. Fac pe mine, frate.